Garda Doi Negrești din cadrul detașamentului de pompieri Vaslui a intervenit pentru limitarea și lichidarea unui incendiu izbucnit într-o locuință din localitatea Drăgești, comuna Todirești. Exista posibilitatea ca în locuință să fie surprinsă o persoană. La sosirea echipajului de intervenție, incendiul se manifesta prin ardere generalizată. În interiorul locuinței, la aproximativ 2 metri de ușă, a fost găsit cadavrul carbonizat al unei persoane de sex masculin în vârstă de 80 de ani. După aproximativ 2 ore, incendiul a fost lichidat, locuința fiind degradată în proporție de aproximativ 85%. Cauza probabilă de izbucnire a incendiului a fost un coș de fum defect.